Vă salut, dragii mei, sunt Ovidiu de la Club Whisky Iași și astăzi vom vorbi despre whisky-ul japonez și despre whisky-ul japonez. Poate ați constatat, fie pe rafturile virtuale ale magazinelor online, fie pe rafturile magazinelor fizice, că în ultima vreme au apărut din ce în ce mai multe etichete de whisky pe care scrie Japanese Whisky sau Made in Japan. Pe lângă Nikka, Yamazakura, Shizuoka sau Suntory, am mai spicuit din oferta unui site online Akashi, Nobushi, Fuji Sanroku, Hatozaki, Tenyaku, Togouchi, Enso, Kurayoshi, Kamiki. Pe bună dreptate că atâtea mărci pun întrebări consumatorului în ceea ce privește autenticitatea probabilă a acestor whisky. Cele mai multe sunt whisky-uri blend, amestecuri, au desene care sugerează Japonia, muntele Fuji, geishe, katane sau mănăstiri, de exemplu, budiste. Sunt desenate aproape fără excepție cu caractere specific japoneze și pun, vă spuneam, în încurcătură consumatorul. Este interesant că în ultima vreme, în ultimii 15-20 de ani, whisky-ul japonez a cunoscut și o creștere de prețuri la nivelul Europei, parțial ca urmare a taxelor vamale din Uniunea Europeană față de mărfurile non-comunitare, dar parțial și ca urmare a cererii din ce în ce mai mare de whisky japonez pe piața din Europa și Statele Unite. Portrapelul distileriilor care a condus, să spunem, creșterea cererii este faimoasa și, din păcate, defuncta distilerie Karuizawa, înființată în 1955, pusă la păstrare în 2000 și închisă definitiv în 2011, iar activele și echipamentele sale vândute. Stocurile au fost cumpărate de câțiva îmbuteliatori independenți care au profitat de vechimea lor mare și de calitatea lor deosebită, le-au vândut ca mărfuri de lux pe piețele specializate din Europa, ceea ce a determinat o creștere și pentru alte mărci japoneze și împreună, vă spuneam, și cu o creștere a prețurilor. Numai că distileriile japoneze le putem acum număra cele adevărate pe degetele a maxim două mâini. Oferta lor nu a putut ține pasul cu cererea, astfel încât mulți producători și o parte dintre ele, din dorința de a-și crește profiturile, au amestecat whisky-ul într-adevăr produs în Japonia cu whisky adus din alte colțuri ale lumii, din Scoția, din Canada, din Australia, din cine știe de pe unde. L-au ambalat, l-au etichetat, așa cum vă spuneam, cu diferite simboluri specifice și imagini definitorii și l-au vândut drept whisky japonez, profitând de lipsa legislației japoneze, similar cu cea scoțiană, care să reglementeze foarte strict care anume whisky poate fi denumit ca whisky japonez. Actualele legi japoneze în domeniul whisky-ului datează din anul 1950 și nu prea s-au schimbat foarte mult de atunci. Ele se concentrează mai mult pe partea de fiscală și de colectarea taxelor, mai curând decât de reglementarea modului în care se face, se ambalează și se etichetează whisky-ul. Mai ales că, așa cum vă spuneam, mare parte dintre whisky-urile vândute ca whisky japonez sunt whisky blended. Rezultatul a făcut că, chiar dacă pe cutia, pe eticheta unui sticle de whisky scrie Made in Japan sau Japanese Whisky, nu putem ști cu certitudine decât dacă ne informăm temeinic, mai ales la whisky-urile blend, dacă toate whisky-urile din componența acelui amestec au fost într-adevăr produse în Japonia. Astfel încât un whisky etichetat Japanese poate fi produs din whisky parțial provenit din alte colțuri ale lumii. Spre deosebire, de exemplu, de Scoția, unde adăugarea unui whisky care n-a fost produs în Scoția peste un distilat scoțian nu mai poate fi denumit produsul final ca Scotch Whisky. În Japonia, prea puțin i-am împiedicat pe unii producători fără scrupule
să amestece whisky japonez cu whisky scoțian sau din alte părți ale globului, sau poate doar din acesta, și să-l vândă sub numele de whisky japonez, profitând, vă spuneam, de creșterea cererii. Acest lucru se va schimba pentru că a fost înființată Asociația Producătorilor de Băuturi Spiritoase și Lichioruri din Japonia, JSLMA. La constituirea grupului au participat în mod particular marile firme Suntory și Nikka, care nu și-au dorit asociate numele lor și calitatea whisky-urilor lor cu amestecurile cu whisky-uri din diverse zone ale globului, inducând astfel în eroare consumatorii la nivel internațional, și au coagulat în jurul lor și distilerii mai mici, rezultând această asociație. Grupul a lansat un set de criterii pe care trebuie să le îndeplinească un distilat pentru a fi numit whisky japonez. Aceste criterii sunt aproape identice sau foarte asemănătoare cu criteriile pentru whisky-urile scoțian și irlandez. De exemplu, ca ingrediente, trebuie să fie folosite cereale, atât malțate cât și nemalțate. Nu se impune ca cerealele să fie cultivate doar în Japonia, cum desigur nici la whisky-ul scotch sau la cel irlandez nu este obligatoriu, dat fiind suprafața destul de mică a acestor țări. Mare parte dintre cerealele din orzu malțificat fiind adus, de exemplu, din Anglia sau din Canada. În schimb, apa utilizată în producție trebuie să fie extrasă din Japonia. Celelalte procedee tehnice, fermentarea și distilarea, trebuie să fie efectuate la o distilerie din Japonia. Distilatul trebuie să aibă mai puțin de 95% concentrație alcoolică. Și apoi, ca maturare, distilatul trebuie să fie maturat pe teritoriul Japoniei, în butoaie de lemn, cu un volum de cel mult 700 de litri, timp de minim 3 ani. În ceea ce privește ambalarea și îmbutelierea, ele trebuie să aibă loc pe teritoriul Japoniei, iar concentrația finală a whisky-ului nu trebuie să fie sub 40% ABV. Se poate folosi colorantul caramelul simplu E150A. Așadar, vedem criterii extrem de asemănătoare, dacă nu identice cu cele scoțiene și irlandeze. Aceste reguli au intrat în vigoare pe data de 1 aprilie 2021, nu e o păcăleală, ci atunci a fost ziua whisky-ului japonez, mai întâi sub formă de recomandări, dar ele vor deveni obligatorii începând cu data de 31 martie 2024. Din păcate, noile reguli nu vin cu penalizări și desigur se aplică doar mărcilor care fac parte din această asociație. Din fericire, însă, cum spuneam, ele reprezintă mai mult de 70%, poate spre 80%, din producția de whisky japonez. Băuturile spiritoase care nu vor îndeplini toate criteriile, vor putea fi etichetate în continuare ca whisky, dar nu ca whisky japonez. În descrierea acestui video am să pun un link către un site unde poate fi verificat dacă o etichetă de whisky este într-adevăr produsă în Japonia sau conține și whisky internațional. Și interesant că la ora filmării acestui material, chiar și marile mărci de whisky au etichete care respectă, dar și etichete care nu respectă întru totul noțiunea de whisky japonez. De exemplu, grupul Suntory are mărcile Yamazaki, Hakushu și Hibiki de whisky japonez, dar și eticheta AO de whisky internațional. Grupul Nikka are whisky-urile japoneze Yoichi, Miyagi-Kyo, dar și whisky-urile internaționale Coffee Malt sau Black Nikka. De asemenea, grupul Mars are și el atât whisky-uri japoneze cât și whisky-uri internaționale. E bine că de la 31 martie 2024 vor fi aceste criterii care vor trebui să fie îndeplinite de marile mărci, dar sunt absolut convins că vor rămâne și micile mărci, să nu le spunem pirat, dar care sub un nume japonez și o etichetă cu însemne asiatice
vor vinde whisky produs în cine știe ce colț al lumii. Dar măcar vom avea un reper după care să ne ghidăm. De la Iași, de la Club Whisky Iași, Ovidiu, cu drag, Slainte!